Bun găsit, prieteni, din capitala fotbalului județean, municipiul Rășior de Vede. Bun găsit, vă spune Bogdan Cotruță, care vă invită să rămâneți alături de noi la această transmisiune fotbalistică maraton prilejuită de ediția 2014 a festivalului fotbalului teleromânean, găzduit pentru al doilea an consecutiv de municipiul Rășior de Vede, campioana în exercițiu. Al doilea an la rând, Sporting Rășior de Vede a făcut ca acest eveniment, punctul final al sezonului 2013-2014, să fie găzduit încă o dată de Municipalul Roșiorean. Dragi prieteni, avem două meciuri în program pentru dumneavoastră astăzi. Finala fazei județene din Cupa României, care aduce față în față formațiile Fotbal Club Municipal Alexandria și Unirea Brâncen. De asemenea, imediat după fluierul de final al partidei, contând pentru, vă spuneam, finala fazei județene a Cupei României, vom avea meciul de baraj pentru promovarea în Liga 4, care va opune formațiile din Gălăteni și Spătărei. Inter Gălăteni și Steaua Spătărei își vor disputa dreptul de a participa din această toamnă în primul eșalon fotbalistic al fotbalului teleromânean. Din moment în moment așteptăm fluierul de start al centralului Robert Croitoru din Roșior de Vede, cel care va împărți dreptatea în această finală de Cupa României. Se uită la ceas centralul partidei și acum fluieră startul finalei, care, vă spuneam, aduce față în față pe Municipalul Roșiorean formațiile din Alexandria, Fotbal Club Municipal și Unirea Brânceni. Dragi prieteni, avem o brigadă de arbitri condusă la centru, așa cum vă spuneam, de roșioreanul Robert Croitoru, ajutat la cele două linii de tușe de Cosmin Ciocan din Turnu Măgurel, Ovidiu Marinel, de asemenea, tot din Roșior de Vede, arbitrul de rezervă Stelian Cutieru din Alexandria, observatorul pentru arbitraj al acestei partide, Alexandru Băjan din Videle, și observatorul organizării acestei partide și al evenimentului în general, secretarul general al Asociației Județene de Fotbal Telorman, domnul Cătălin Cușcă din Alexandria. Aceasta este brigada care împarte dreptatea și monitorizează desfășurarea acestei partide. A început de câteva momente și partida, contând pentru adjudecarea titlului de câștigătoare a Cupei României, faza județeană. Să dăm citire și celor două garnituri de start trimise în teren de cei doi tehnicieni. Să începem cu Unirea Brânceni, care va ataca în această primă repriză de la dreapta la stânga pe micile ecrane în echipament complet portocaliu, echipamentul tradițional al formației din Brânceni, care începe în poartă cu Florin Olteanu, jucător de câmp, Mihăiță Gheorghe, George Popa, Cătălin Ionică, Claudiu Vasile, Valentin Andrei, Clement Pațe, Cătălin Desculțu, Adrian Ilie, Florin Răuță și capitanul Alexandru Măgureanu, care joacă accidentat, resimțindu-se după ultima etapă de campionat din Liga 4, a forțat Marian Botea și l-a trimis în teren pe unul dintre stâlpii apărării formației din Brânceni. Mai lipsește și Tălpeanu, despre ei vom mai discuta. Jucători de rezervă pentru cei din Brânceni, Mădălin Mitroi, Alexandru Bizon, Ionuț Mitală și Gabi Târnăco. Primul șut spre poarta acum al lui Adrian Ilie. Vârful de atac al celor din Brânceni îl încearcă pe Leven Celic, minutul 3 al primei reprize. De aici, de pe Municipalul Roșiorean, prima încercare la poarta alexandrenilor, îi aparține lui Ilie. Și a încercat șutul, trage bine de la distanță și semidistanță Adrian Ilie, un jucător care poate ușor-ușor să spargă rândurile apărării adverse. Să vedem ce partitură vor interpreta elevii lui Marian Botea și cum se vor așeza în teren și cum vor gestiona mai ales efortul acestei partide pe parcursul tuturor celor 90 de minute. Fotbal Club Municipal Alexandria începe în poartă cu Leven Celic, jucător de câmp Ionel Lăt, Alexandru Tudor, Daniel Lucan, Andrei Zamfir, Marius Mitran, Alexandru Marin, Florin Parolea, Florin Radu, capitanul alexandrenilor, Marius David și Marius Urucu. Acesta este 11 de start trimis în teren de Mircea Cristescu și Sorin Albeanu, care mai au la dispoziție pe banca de rezerve
Pe următorii jucători, Alin Crăciun, Cristi Pârjolea, Leonard Brânceanu, Cătălin Dinu, Cătălin Mircea, Marius Tereuci și Alexandru Olteanu, o bancă de rezerve mult, mult mai ofertantă și mai generoasă pentru tehnicianul celor din Alexandria. O echipă cu un lot mai numeros, FC Municipal, Fotbal Club Municipal Alexandria. Fault acum obținut de Răuță. Se grăbesc cei din Brânceni, însă s-au regrupat foarte repede alexandrenii. Deschidere acum în adâncime pentru același Ilie, fault în atac, dictat acolo de Robert Croitoru. Vă spuneam, rămâne de văzut cum vor sta la capitolul pregătire fizică elevii lui Marian Botea. Unul dintre marile semne de întrebare, pentru că partida, ținând cont și de condițiile atmosferice, destul de multe grade în atmosferă, va solicita la maximum jucătorii celor două echipe. Fotbal Club Municipal Alexandria, o echipă mult mai bine pregătită pe parcursul acestui sezon. Antrenamente făcute săptămânal. Stau mai bine la acest capitol al pregătirii fizice. De cealaltă parte, nu trebuie să minimalizăm gândirea tactică și așezarea tactică foarte realistă și inteligentă de multe ori a celor din Brânceni, care au reușit să depășească adversari mai titrați, mai galonați pe parcursul acestui sezon competițional. Au jucători de foarte bună calitate și cei din Brânceni. E drept, nefăcând pregătire centralizată, atunci pe măsură ce minutele vor trece, e posibil să apară o cădere a jucătorilor echipați în portocaliu. Încearcă acum alexandrenii, a fost o recuperare acolo a lui Andrei Zamfir, să-i vedem încă o dată. A fost o tentativă de a trimite în lateral la Lătea. Și acum Răuță, are viteză Răuță, să vedem dacă are clar viziune. Nu are clar viziune, se oprește într-un adversar, a cerut acolo fault în atac, aproape de fază Robert Croitoru, a lăsat jocul să continue. Au recuperat cei de la Unirea Brânceni, foarte bine, foarte bine, Ionică. Jocul continuă, Mihăiță Gheorghe. Și va fi out pentru Unirea Brânceni, o echipă care a intrat hotărâtă în teren, decisă, nu se intimidează de numele adversarei. O adversară pe care de altfel a și reușit să o învingă într-una dintre cele două confruntări directe din ediția 2013-2014 a Ligii a 4-a Telormânene. În etapa a treia se întâmplă acest lucru, chiar la Brânceni, 1-0. Au pierdut e drept în retur, etapa 18, un usturător 4-0 pe Municipalul Alexandrian, dar acestea sunt meciuri care deja fac parte doar din statistică. Aleargă acum pe partea dreaptă Marius David, se repliază Măgureanu, vă spuneam, s-a forțat cu introducerea lui printre cei 11 titulari. Capitanul de astăzi al celor din Brânceni acuză o accidentare contractată în ultimul meci de campionat. S-a forțat însă cu el pentru viziunea pe care o are în joc, pentru determinarea și siguranța pe care o dă echipei prin prestațiile sale în linia de fund a apărării. Florin Radu a greșit centrarea, rămân în atac pozițional cei din Alexandria. Lătea a combinat acolo cu Alexandru Marin. Și mingea poposește în tribunele Municipalului Roșiorean. Va fi aruncare de la margine pentru Fotbal Clubul Municipal. Aruncă de la margine alexandrenii, care încearcă să desfacă apărarea aglomerată în acea zonă a celor din Brânceni. Stau însă bine în apărare, punctul lor forte, din punctul nostru de vedere, al celor din Brânceni, e așezarea defensivă. Au reușit să scape cu fața curată și consemnăm minutul 9 al partidei. Un joc echilibrat, doar acea tentativă a lui Adrian Ilie,
șutul către poarta lui Levencelic, fără probleme pentru portarul Alexandrean. Răuță forțează intrarea în careul de 16 metri, s-au repliat însă foarte bine acolo jucătorii din Alexandria. A fost Lătea care l-a deposedat pe Răuță. Va fi însă corner pentru Unirea Brânceni. Pațe se duce pentru a executa această fază fixă. Clement Pațe, mulți jucători echipați în portocaliu, printre cei complet echipați în alb, din propriul careu al celor de la FCM Alexandria. Fault la Florin Radu. Destul de cald deja la aceste prime ore ale dimineții la Roșiorii. Probabil că se va înteți căldura. Se cere out, însă s-a considerat că Florin Parole a păstrat mingea în teren. Deposedați acolo alexandrenii, posibilitate de contraatac pentru cei de la Unirea Brânceni, însă bâlbâie acolo Claudiu Vasile, momentul pasei și până la urmă faza se termină. Pațe cu această recuperare în fața lui Radu. Măgureanu este bine și rezolvă acolo situația. Desculțu, foarte tehnic Desculțu, gestionează foarte bine mingile. Ilie cu spatele la poartă, nu este un jucător de combinație, însă foarte bine vede acum jocul pentru urcarea lui Mihăiță. Mihăiță Gheorghe trage spre poartă, parada lui Celic, Răuță dormea în ghete, a întârziat să atace această minge respinsă de portarul Alexandrean. Deposedat Răuță, nu a fost pe fază, putea specula, putea încerca să obțină mai mult din această fază. Foarte bună urcarea lui Mihăiță Gheorghe și șutul pe măsură, parada lui Levent Celic. Mai periculoși cei din Brânceni în această primă parte a meciului. Au avut deja două situații de a marca. La acest capitol alexandrenii încă datori, încă așteaptă. Poate acum va ieși ceva. Marius Surucu a dat drumul repede la balon. La fel a făcut și Alexandru Marin, cearcă să se desfacă cei de la FCM Alexandria. Parolea pentru învăluirea lui Lătea, nu este offside, faniolul rămâne jos, să vedem centrarea lui Lătea acolo, însă vine și închide unghiul Mihăiță Gheorghe. Se joacă în careul lui Olteanu, nu este bine să îi lași prea mult să controleze balonul în propriul careu pe cei de la FCM Alexandria, au jucători care pot veni cu o sclipire, cu o rezolvare individuală a fazelor și atunci poate și deranj pentru poarta oricărei echipe telormânene. Ilie foarte bine rezistă atacului, se întoarce acum cu fața la poartă și obține doar out-ul. Are și el ceva de reproșat arbitrului Robert Croitoru, acuzând acolo o tragere de tricou. Este însă out pentru Unirea Brânceni. Popa. Și va fi posesie pentru FCM Alexandria. Alexandru Tudor pentru Mitran. Lovitură liberă pentru alexandreni. Ionel Lătea, cel care va executa. Da, scurt pentru Marius Mitran. De acolo la Alexandru Marin. Se desfac în evantai Radu. Talonat de Cătălin Ionică, aproape să piardă posesia cei de la FCM Alexandria și
O intrare imprudentă a lui Ionică, care și-a luat adversarul cu fulgi cu tot. Cred că este vorba de Marius Mitran, cel care a fost busculat acolo de Cătălin Ionică. Lovitură liberă pentru Alexandreni. Caută soluții jucătorii FCM-ului. Foarte bine iese Olteanu acolo și culege balonul de la picioarele lui Marius David, care venise să reia această centrare la prima bară. E un duel și al portarilor, doi dintre cei mai buni goalkeeper care au activat în sezonul 2013-2014 în fotbalul telormânean, sunt acum față în față pe același teren. Florin Olteanu și Leven Celic. În funcție de cursul jocului, probabil că prestațiile lor vor influența decisiv dezodământul final al acestei partide. Popa. Dribbling al lui Popa pentru Adrian Ilie cu spatele la poartă. Încerca să protejeze acolo balonul în eventualitatea sprijinului uneia dintre colegi. Fac pressing cei de la Unirea Brâncen, s-ar putea să fie un scenariu foarte viclean al celor din Alexandria, care dau semne că încă nu au intrat în joc. Își așteaptă adversarul să vină peste ei, sperând că odată ce minutele vor trece, aceștia vor cădea fizic. Au dominat ca tonus, ca ritm și ca situații de a marca cei din Brânceni această partidă până acum, însă trebuie să fie foarte atenți cu risipa de energie. S-ar putea să nu le ajungă 90 de minute. Evident, sunt supoziții acestea. Mihăiță Gheorghe acum centrează bine în mijlocul careului de 16 metri, blocat acolo Ilie Ionică, încearcă șutul. Pațe, nu ajunge la balon, contraatac acum al alexandrenilor, Urucu, vine Radu în partea stângă, nu la el se duce mingea, Zamfir încearcă o pasă în spate, va fi out. Aruncă alexandrenii de la margine. Fault pentru FCM. Cred că a fost faultat Daniel Lucan. Lovitură liberă pentru FCM Alexandria. Sau de fluierul lui Robert Croitoru, se execută acum lung în careu, nu mai a avut surprize de data asta. Mingea se ducea sub bară, Florin Olteanu, în mod normal, nu poate fi păcălit cu astfel de chiftele. Răuță, își pierde un adversar pe drum, Răuță scapă singur, problemele pentru el însă încep în ultima fază. Obține faultul de data asta, cred că era maxim din ceea ce putea Răuță. Răuță, un jucător de explozie, un jucător de travaliu, un muncitor, însă de obicei, de cele mai multe ori în faza de finalizare, se întâmplă ceva. Se întâmplă ceva și nu se mai întâmplă cu Răuță. E bine că îl are coleg în avanposturi acum și pe Adrian Ilie, care e drept nu care așa de mult mingea ca Răuță, dar de obicei cum necum reușește să puncteze. Pațe, zi din doi al alexandrenilor. Să vedem ce soluție alege Clement Pațe. S-au respins acolo alexandrenii. George Popa nu stă bine la recuperare. Duel cu celălalt șeptal, Florin Radu. Recuperează alexandrenii și acum posibilitatea de contraatac prin Marius Mitran. Marius Mitran greu de unul singur acolo. Este Alexandru Măgureanu. Lipsește din linia de apărare a celor de la Brânceni, una dintre cele mai solide din această ediție de campionat a Ligii a IV-a, Dorinel Tălpeanu, celălalt fundaș central al Unirii Brânceni. Măgureanu acum pentru Cătălin Ionică.
Așteaptă să fie atacat jucătorii de la Brânceni. Nu se omoară cu pressing-ul alexandrenii. În joc de glezne undeva în la jumătatea terenului. Cătălin Ionică pentru Popa. Se poate întâmpla acolo o recuperare. Rocu a încercat să speculeze ceva. Claudiu Vasile pentru Ilie Ionică. Merg bine pasele celor de la Unirea Brânceni. Răuță. Nu este Răuță. Pațe. Lipsit de vagă pe acest final de sezon, Clement Pațe pierde ușor multe dueluri individuale. Foarte bine a stat pe picioare acolo Valentin Andrei și a stopat această pasă. Fault. Minge pentru Unirea Brânceni. Popa are spațiu acolo, lăsat poate premeditat liber. Urucu. Ținut 1-1 acolo de Claudiu Vasile, nevoie să paseze în spate. Desculțu reușește să recupereze. Desculțu Ionică. Pasă riscantă în spate la Mihăiță Gheorghe. Vasile. Pațe, Claudiu Vasile. Nu se grăbește de la Unirea Brânceni. Orice pasă greșită, orice minge pierdută în acea zonă periculoasă poate declanșa un contraatac tăios al alexandrenilor, care parcă asta și transmit adversarilor, că îi așteaptă să greșească în acea zonă de la jumătatea terenului. Popa, foarte frumos, riscant, dar frumos și eficient până acum, faultat Popa, obține faultul la jumătatea terenului. Tânărul Popa, extrema celor din Brânceni. Fanionul este ridicat de la margine, scăpase Pațe, însă a fost în offside. Minutul 21 al partidei, 0-0 în finala fazei județene a Cupei României, meci găzduit de stadionul municipal din Roșior de Vede. 0-0 între Unirea Brânceni și Fotbal Club Municipal Alexandria. Repune mingea în joc Levent Celic. Minge de urmărire pentru Zamfir, nicio șansă pentru decarul alexandrean. Va fi o repunere a balonului de la margine. Popa este cel care va repune balonul. Un balon către nimeni, Pațe a trimis această pasă fără să se uite. Aruncă de la margine Fotbal Club Municipal Alexandria. Marius David își face balonul prea lung, nu și-a calculat bine pașii. Pare o echipă vlăguită, fără orizont, Fotbal Club Municipal în această primă jumătate a reprizei întâi. Fără nerv, fără tonus, Hens la jumătate. E drept că este o echipă care plecase la startul sezonului 2013-2014 cu mari speranțe, care ușor-ușor s-au transformat în simple iluzii. Se visa sau se spera, se dorea o revenire a echipei în eșalonul diviziei C, Liga 3, acest lucru nu s-a întâmplat. A stat tot timpul în umbra lui Sporting Roșior de Vede, Fotbal Club Municipal Alexandria. Sunt calificații drept în această finală a fazei județene a Cupei României, după ce au eliminat pe parcurs chiar pe Sporting Roșior de Vede, dar nu cred că asta își propuseseră la startul sezonului. Momente mai bune de posesie acum ale alexandrenilor. Încearcă să desfacă apărarea celor din Brânceni. Încearcă, dar recuperează Cătălin Ionică, la rândul lui deposedat și el. Luptă însă și recuperează încă o dată Ionică, Popa. Pentru Pațe,
încearcă o trecere subtilă pe lângă un adversar, Pațe și faultat, și după gesticulațiile colegilor săi acuză acolo și o lovire. Calmează spiritele Robert Croitoru și va fi lovitură liberă pentru Unirea Brânceni. Același Ionică pentru Popa, lipit de tușă. Popa ia la fugă pe Florin Radu, care, dacă ăla nu e fault, nu mai știu ce este. Fault, da. Florin Radu, nervos și el acolo de zburdălnicia lui George Popa, care n-a ținut cont de experiența superioară a lui Radu sau de pretențiile jucătorilor de la FCM Alexandria și a făcut cam ce a vrut pe partea lui. Mihăiță Gheorghe aruncă acum de la margine. Vedem dacă va avea cu cine combina. Încearcă să se demarce Desculțu, Ilie, să vedem printre a încercat acolo. Desculțu aruncă mingea în careul de 16 metri. Doar Pați era acolo destul de static. Florin Radu îl ia la fugă pe George Popa și îl depășește foarte bine în viteză Radu. Faultat din spate, da. Imediat umblă la cartonașe Robert Croitoru. E drept, se debarasease de adversar Florin Radu. Galben pentru George Popa. Minutul 26 am intrat deja, minutul 25 și primul avertisment arătat de centralul roșiorean Robert Croitoru. Pentru George Popa. Cartonaș galben pentru George Popa, care l-a faultat pe Florin Radu. Recuperează acum Pațe pentru Ilie, genul de fază care convine atacantului de la Brânceni. Pentru o venire în centru a lui Răuță, n-a fost rea intenția, n-a fost rea faza, dar momentul pasei a fost rău ales. Se pare că s-a accidentat Leven Celic, nu am văzut acolo în viteza fazei să fi existat vreun contact între Răuță și Celic. A ieșit bine portarul alexandrean și a cules acest balon care se ducea la Răuță. Fază de contraatac a Unirii Brânceni, care a dominat până acum jocul. Fost mai prezenți în jumătatea adversă de teren, au pus cu adevărat în pericol poarta lui Leven Celic, care, chiar dacă nu a avut foarte multe lucruri, a avut nevoie să intervină într-un rând de câteva ori chiar decisiv. De cealaltă parte, Florin Olteanu luptă doar cu gradele din termometru. Mihăiță Gheorghe pasă la siguranță pentru Olteanu. Nu are nicio problemă Lătea acolo. Și acum se desfășoară foarte bine pe partea dreaptă alexandrenii Parolea. Florin Parolea, blocat imperial de Măgureanu. Vor arunca de la margine alexandrenii. Minutul 28 am intrat deja. Cade într-un duel cu Mihăiță Gheorghe. Are ceva de comentat Măgureanu, capitanul Unirii Brânceni. Are ceva să-i transmită lui Robert Croitoru. A forțat prezența în această finală, Măgureanu. Vă spuneam, un jucător accidentat acuză probleme la ligamente. O problemă din ultima etapă a campionatului Ligii a IV-a, însă s-a forțat cu prezența lui în teren. Un jucător extrem de important pentru angrenajul echipei din Brânceni. Zero la zero în continuare, prieteni. Minutul
Minge pentru David, încrucișează cu Lătea. Lătea pentru Urucu, ia fața Urucu, este însă în wingy, controlează bine în careul de 16 metri, recentrează în careu. Desculțu încearcă printr-o acțiune individuală, Desculțu pierde balonul, Lătea încearcă șutul. Este minutul 29 al primei reprize, prima tentativă de șut a lui FCM Alexandria prin numărul 9, Lătea. Am nevoie de o jumătate de oră pentru a expedia un șut spre poartă, Alexandreni. Olteanu va repune acest balon în joc din colțul careului de 6 metri. Ultimul sfert de oră al primei reprize, ușor, ușor, atmosfera se încinge la roșiori, în termometre. Radu, foarte bine printre, 1-2, excelent Radu, pe zonă centrală, Florin Radu pentru Marius David, parada lui Olteanu. Mingea se ducea sub bară, foarte frumoasă această fază de atac a alexandrenilor, accelerare. Un două pase care au mers ca un mecanism bine pus la punct, au adus mingea la Marius David, la 15 metri de poarta lui Olteanu. Parada golkeeperului de la Brâncina a făcut ca scorul să rămână în continuare 0-0, este însă lovitură de la colțul terenului. Florin Radu bate scurt acest corner, Radu foarte bine și evită un adversar, a încercat pentru Urucu, inteligentă inițiativa lui, însă nu a ieșit. Popa are spațiu de manevră acolo, Popa, pentru că jucătorii Alexandriei practic i-au lăsat acel gol. Marius David pentru Urucu. Vor arunca de la margine jucătorii Brânceniului, George Popa, foarte sus pressingul alexandrenilor de această dată. Ilie încercase să scoată mingea din acel pâlc de jucători, nu i-a ieșit lui Ilie. Urucu. Pațe, Desculțu, să vedem dacă ajunge, nu. Va fi out pentru Unirea Brânceni. Mingea va fi pentru FCM Alexandria. Se reia lovitura liberă. Fault comis de Cătălin Desculțu. Lătea a găsit bine pe partea dreaptă, este stopul și se pregătește acum să centreze, vine la dublaj Răuță pentru a ajuta pe Mihăiță Gheorghe, este însă fault. Nemulțumit Lătea, s-au ciocnit jucătorii celor două formații și aproape de fază, tușierul a indicat minge pentru Unirea Brânceni. Minutul 33 al partidei, 0-0 în continuare. Egalitate și în privința situațiilor de poartă până acum. Au echilibrat situația alexandrenii după începutul mai bun al celor de la Unirea Brânceni. Mihăiță Gheorghe.
Sculțu a pierdut acolo, în fața lui Parolea. Parolea printre doi, ajunge mingea la Radu. Caută centrul pentru Rucu. Alexandru Marin în stânga. Încă o dată cape semicerc pentru Zamfir. Mingea are centrată foarte bine. Acolo a încercat să rea cu capul Florin Radu, însă a fost închis unghiul. Corner pentru Fotbal Club Municipal Alexandria. Au început să apese pe accelerația alexandrenii și asta se vede. Au început să apară fazele de poartă. Florin Radu reține fără probleme Olteanu. Incomodat acolo în tentativa lui de a degaja. Offside la Desculțu. Cred că a greșit ușierul. Cred că a greșit de data asta. Lătea pentru Parolea. Radu iese bine din dispozitiv, Mihăiță Gheorghe, dar îl prinde și pe jucătorul lui FCM. Încă un galben pentru Unirea Brânceni. Mihăiță Gheorghe îngălbenit și el de Robert Croitoru. Încep să apară avertismentele. Gheorghe primește cartonaș galben. Lătea va executa această lovitură liberă. Minutul 35 al primei reprize. 0-0. Ionel Lătea. Asemi înălțime, greșită, Răuță nu ajunge, mai bine plasat Lătea, mâne încă o dată întins pe gazon și are ceva de comentat la Răuță. Îl avertizează doar verbal Robert Croitoru, nu același lucru vrea să facă Măgureanu, care a venit acolo să îl avertizeze el. A fost o intrare dezordonată a lui Răuță, însă o ciocnire, doar o ciocnire de joc. Lătea și-a pierdut cumpătul și a încercat să-și facă de unul singur dreptate. E nevoie de mediere arbitrilor. Lătea în continuare are ceva de reproșat. Robert Croitoru cheamă unul dintre jucătorii Brâncenului și pe Lătea. Dublu avertisment, Măgureanu și Lătea. Spiritele se încing. Măgureanu a primit câte un cartonaș galben. Lătea ar fi meritat cartonaș portocaliu pentru modul în care înțelege să comenteze și să prelungească acest moment tensionat. Galben pentru Ionel Lătea, galben pentru Măgureanu. Da, un moment care a ieșit, s-a născut practic din nimic, nimic nu l-anunța. Arată încă o dată tensiunea acestei partide. Lătea, umăr la umăr. L-a lăsat însă fără umăr pe Mihăiță Gheorghe, jocul continuă. După cum joacă Lătea, nu cred că va termina această partidă în teren. Are deja galben și dă semne că nu și-a adunat toți nervii. Mihăiță Gheorghe se ridică de pe teren. Va fi minge de arbitru, pentru că centralul partidei, Robert Croitoru, a oprit jocul pentru a vedea ce se întâmplă cu Mihăiță Gheorghe. Șifona după această întâlnire cu Lătea. Momente de tensiune, vă spuneam, inutile, ieșite practic din nimic. Asta arată tensiunea care mâhnește în rândurile jucătorilor celor două formații.
Minge la Fotbal Club Municipal Alexandria. Radu sprintase după acest balon, însă nu mai îl poate ajunge. Aruncă de la margine Popa, însă funcționează foarte bine pressingul alexandrenilor, care câștigă rapid posesia. Recuperare de Sculțu, de unul singur, este însă greu. Continuă să joace această fază de Sculțu, foarte insistent de Carol Brânceniului. Ilie se întoarce, însă încearcă să se întoarcă, dar acolo îl blochează Alexandru Tudor. Pe spate Ilie, nu a fost însă nimeni acolo la primire, mai câștigă câțiva metri, păstrează posesia. Minutele trec, ne apropiem ușor, ușor de pauză. 5 minute după cronometrul nostru, rămâne de văzut cu cât va fi prelungită această primă repriză. Au fost câteva momente de întrerupere, nu am avut schimbări. Ilie în luptă cu Lucan. Se ridică Fanionul, out pentru Unirea Brânceni. Se joacă de momente bune în acea porțiune, numai în acea porțiune a terenului. Metru cu metru, ca la rugby, mută balonul cei de la Unirea Brânceni. Încă o dată George Popa respinge Lucan. Fază delicată acolo, Claudiu Vasile este însă atent și păstrează posesia pentru echipa sa. Ilie a încercat să se întoarcă, să pivoteze pe lângă un adversar, nu i-a ieșit. Valentin Andrei, Ilie a sărit mingea de adversarul, Răuță, se înșurubase bine, Desculțu, Celic la post. Se simte când joacă balonul în acea zonă de Sculțu. 13 goluri în această ediție de campionat din Liga 4, unul mai frumos decât altul pentru De Carol de la Brânceni. Lătea vine acolo la pressing, Răuță, însă nu s-a pierdut cu firea Lătea și iată cum Alexandrin scot foarte frumos mingea. Fault acum la Marius Surucu. Va fi lovitură liberă pentru Fotbal Club Municipal Alexandria. Iată acum accelerarea alexandrenilor, însă foarte bine acolo a citit faza Alexandru Măgureanu. De asta se insistă cu prezența lui în teren. Va fi out pentru Alexandria. Ultimele 3 minute ale primelor 45 de minute. Câteva minute până la pauză. Fotbal Club Municipal în atac. Radu. Printre, foarte frumos la parolea. Urucu, se ridică Fanionul de la margine. Florin Olteanu execută scurt acum până la Andrei. Măgureanu așteaptă la primire, Mihăiță Gheorghe pentru Desculțu. Mingea a sărit însă prea sus. Marius Mitran a avut câștig de cauză. Adrian Ilie blochează și păstrează balonul în teren.
Însă centrează în adversar, vine Desculțu, el mai poate clarifica acolo niște chestiuni și acest lucru se întâmplă. Ionică, șut de la distanță, pe lângă poartă, nu era nicio problemă pentru Levent Celic, care a văzut cum balonul se scurge fără nicio emoție în afara porții. Ușor, ușor, căldura va apăsa tot mai mult asupra jocului. Suntem la final de sezon, jucătorii sunt obosiți, poate și plictisiți, unii demoralizați, așteaptă pauza competițională, ultimul meci oficial al sezonului 2013-2014. Finala fazei județene a Cupei României între FCM Alexandria și Unirea Brânceni pentru dreptul uneia dintre echipe de a continua aventura în această competiție. Nervozitate în continuare, Alexandru Marin, nici el nu are prea multă stăpânire de sine. Mici șicanări acolo între jucători care fac ca nervii să explodeze. Marin și va fi out pentru Alexandria. Alexandru Marin centrează. Lătea încercând acum să joace, Marius David a lăsat balonul să treacă. Lătea aruncă de la margine pentru același Marius David. Încearcă să-și depășească din fenta adversarul direct. Fanionul rămâne jos și mingea condusă acum, controlată de Florin Olteanu, care nu se grăbește să o repună, în joc. Popa pentru Pațe, dispărut din joc în ultimele momente, în ultimele minute. Clement Pațe din nou în prim plan, acum aleargă după acest balon pentru a-l repune în joc de la margine. Sunt ultimele secvențe ale primei reprize. După cronometrul meu sunt deja în prelungiri. Nu am văzut câte minute adiționale a arătat Robert Croitoru. Oricum suntem în prelungiri. Ilie cu spate la poartă, Desculțu pentru Ionică. Ionică minge către Răuță, acolo foarte bine a stat pe picioare Lătea. Și prima parte se termină aici, 0-0 între FCM Alexandria și Unirea Brânceni. 3-1 pentru Unirea Brânceni la cartonașe galbene. Dragi prieteni, rămâneți cu Mediasud. După publicitate revenim cu partea a doua. Am revenit, prieteni, pentru partea a doua a primului meci, a primului episod din Festivalul Fotbalului Teleorumânean, ediția 2014, finala fazei județene a Cupei României, Fotbal Club Municipal Alexandria 0, Unirea Brânceni 0, pe stadionul municipal din Roșiori de Vede. A început partea a doua jocului de la Roșiori, cu Alexandria încercând să dea prima lovitură chiar în debutul acestei reprize secunde, lucru care se poate întâmpla chiar acum, dar în poartă este Florin Olteanu. O minge bâlbâită acolo de apărarea încă nevenită de la pauză a Unirii Brânceni. Nu am văzut cine a șutat către poarta lui Olteanu, care a închis bine colțul scurt și a reușit să păstreze scorul în continuare 0-0, aproape să se intre de la cabine cu 1-0 în favoarea lui FCM Alexandria. 0-0 așadar, dragi prieteni, pe repede înainte, componența brigăzii de arbitri care împarte dreptatea în această finală. Robert Croitoru, centralul partidei din Roșiori de Vede, ajutat la cele două linii de tușe de Cosmin Ciocan din Turnu Măgurel. Ovidiu Marinel, de asemenea, din Roșiori de Vede, arbitru de rezervă Sterian Cutieru din Alexandria, observator pentru arbitri Alexandru Băjean din Videle și observator cu problemele organizatorice ale acestui joc și ale evenimentului de astăzi, în general, secretarul general al AJF-ului din Telorman, Cătălin Cușcă din Alexandria. 0-0, dragi prieteni. Nici o schimbare în tabăra Unirii Brânceni. De cealaltă parte, Mircea Cristescu a mutat primul
în această partidă. L-a scos pe Urucu și l-a introdus pe Leonard Brânceanu. În rest, FCM Alexandria va ataca în această primă, în această repriză secundă, de la dreapta la stânga, echipament complet alb. Începe în poartă cu Levent Celic, jucător de câmp, Ionel Lătea, Alexandru Tudor, Daniel Lucan, Andrei Zamfir, Marius Mitran, Alexandru Marin, Florin Parolea, Florin Radu, Marius David și din această repriză Brânceanu, Leonard Brânceanu, în locul lui Marius Urucu. De cealaltă parte, vă spunea, Marian Botea nu a operat nicio schimbare la pauză, așadar îl avem în poartă tot pe Florin Olteanu, jucător de câmp, Mihăiță Gheorghe, George Popa, Cătălin Ionică, Claudiu Vasile, Valentin Andrei, Clement Pațe, Cătălin Desculțu, Adrian Ilie, Florin Răuță și Alexandru Tiberiu Măgureanu, capitanul formației din Brânceni. Minutul 3, 0-0 în continuare, o mare ocazie în primele secvențe de joc ale reprizei a doua. Combină unirea Brânceni de la stânga la dreapta, vor ataca în această repriză secundă pe micile noastre ecrane. Echipamentul tradițional al formației din Brânceni, portocaliu complet. Absență notabilă, Dorinel Tălpeanu, fundașul central al unirii Brânceni, lipsește de la această partidă. Forțează prezența Alexandru Mărgureanu, capitanul de azi al unirii Brânceni. Acum la balon, accidentat în ultima etapă de campionat, Măgăreanu a strâns din dis și s-a regăsit printre cei 11 membri de start ai formației sale. Răuță! Răuță face totul bine până în momentul în care trebuie să finalizeze faza. Contraatac al alexandrenilor acum. Faultul vine cum din spate, Florin Parolea, slalom printre liniile celor de la Unirea Brânceni. Lovitură liberă pentru Fotbal Club Municipal Alexandria la această incursiune a lui Parolea. Centrează în careu Radu. Jocul continuă. Cum a fost o deschidere pentru Andrei Zamfir pe partea stângă, iese și boxează Florin Olteanu, mingea ajunge la Lătea, pe partea cealaltă a terenului, în concentrare în careu, respinge Desculțu, momente de sufocare a celor din Alexandria care și-au masat adversarul în propria treime. Desculțu ținut din spate, galben clar la această intervenție a numărului 8, Marius Mitran. Al doilea avertisment în tabăra FCM-ului, văzut de cartonaș galben pentru Mitran. Pentru Marius Mitran, văzut de Marius Mitran. Al doilea, vă spuneam, conduce în această statistică cu trei avertismente Unirea Brânceni. Mihăiță Gheorghe, George Popa și capitanul Măgureanu sunt avertizați din tabăra Unirii Brânceni. De cealaltă parte, Lătea și Mitran au văzut și ei cartonașul galben. Să vedem dacă mai ajunge acest balon. Marius David nu va fi out pentru Unirea. Încearcă să stopeze acțiunea, construcția celor de la FCM, încă din fașă jucătorii Brânceniului. Talpă. Va fi minge pentru Brânceni. Ușor, ușor, vântul își face cel simțită prezența pe municipalul roșiorean. Mai aduce o boare de recoare. Atmosfera devine mai respirabilă și mai plăcută pentru fotbal. 0-0, niciun gol până acum, prieteni.
Parcă nu mai are ritmul din prima parte, jocul în această repriză secundă. Aruncare de la margine pentru Unirea Brâncen. Răuță, deposedat, vine și încearcă recuperarea Răuță. Mingea va fi pentru Unirea Brânceni, aproape de poartă, Robert Croitoru. Am văzut că intervenția lui Răuță a fost curată, a fost la minge. Aruncă încă o dată portocalii de la margine. Ilie încearcă să se întoarcă, reușește până la urmă să se debaraseze din marcaj, însă șutul nu a mai fost armat așa cum trebuie. Nici o emoție pentru Levent Celic. Degajează acum golkeeperul celor din Alexandria. Pațe. Nevoie să paseze în spate la Popa. Popa foarte curajos. Scoate balonul de acolo, mingea a circulat foarte frumos, însă a fost pe traiectoria Andrei Zanfir și a stopat această fază de construcție a celor din Brânceni. Florin Radu, capitanul alexandrenilor, caută centru pentru Leo Brânceanu. Mingea rămâne la Marius Mitran, caută o soluție pentru a pasa Marius Mitran, îl găsește pe Marius David. Lătea, greu de oprit Lătea. În urmă își face balonul prea lung, din nou Lătea. Radu acum, Florin Radu. Și intervine Măgureanu. Momente mai dificile la poarta lui Florin Olteanu. Corner. Lătea se duce să execute această lovitură de la colțul terenului în minutul 10 al primei reprize. Concentrație maximă de jucători în careul lui Olteanu. Se înalță și rea cu capul unul dintre jucătorii echipați în alb complet, unul dintre jucătorii FCM-ului. Vedem cine a fost. Un apărător este numărul 4, Daniel Lucan, urcat în careu pentru a juca această fază. Locul 2 la finalul acestui sezon pentru Fotbal Club Municipal Alexandria, cu un total de 68 de puncte, 10 mai puțin decât campioana Sporting Roșior de Vede, care a încheiat acest sezon 2013-2014 mai bine chiar și decât sezonul trecut, neînvinsă, cu 78 de puncte. Pentru a doua oară consecutiv, campioana județului Sporting Roșior de Vede rămâne să dea încă o bătălie pentru accederea în Liga a treia, Comprest București, adversara roșiorenilor. În meciul de baraj, Unirea Brânceni 47 de puncte, poziția cu numărul 5, una dintre revelațiile acestei ediții de campionat în Liga 4, Unirea Brânceni, campioana ediției cu numărul 41 din Cupa Telormanul. Unirea Brânceni s-a clasat în prima parte a ierarhiei campionatului județean de fotbal, după ce a început sezonul ca nou venită, concesionând locul de la Clubul Sportiv Vârtoape. O echipă care probabil va reveni din această toamnă în primul eșalon fotbalistic al județului, pentru că și-a câștigat seria în Liga 5 și a obținut calificarea directă. Vedem acum pe Alexandren prin Andrei Zanfir. Andrei Zanfir blocat, Radu pe recuperare. Radu foarte bine evită atacul adversarilor, centrează în careu, ratează intervenția Florin Olteanu, nu este însă nimeni acolo de la Alexandria pentru a relua spre poartă. Parole! Lătea acum va pleca centrarea probabil, da, așa se întâmplă, foarte bine prelungește Olteanu, asediu la poarta golkeeperului din Brânceni.
Rezistă Reduta Brânceniului. Scorul este în continuare 0-0. Și Alexandria dă semne că ori de câte ori apasă pe accelerație poate stârni panică. Meciul a fost echilibrat până acum. Unirea Brânceni a fost mai periculoasă în prima parte, are prize întâi. Apoi ușor ușor Alexandria a recuperat, a echilibrat meciul. Radu se repliază bine acolo, fundașii Brâncenului, și îndepărtează pericolul de Sculțu. Printre doi pentru Adrian Ilie, nu este însă un jucător tehnic, un jucător de combinație, Adrian Ilie. E un jucător care trebuie valorificat în genul de faze care îi convine și care îl pune cel mai bine în valoare. Pase pe culoar, pase urmărite în viteză, faze în care să-și pună în valoare viteza și forța fizică, apoi execuțiile puternice către poartă. Acesta este Adrian Ilie. A reușit să scape de adversar acolo și a plecat lansat spre poartă. Intervine Robert Croitoru, să vedem dacă va scoate încă un avertisment. Nu. Minutul 13 al reprizei secunde. Lovitură liberă pentru Unirea Brânceni. Vă spuneam, Unirea Brânceni a reușit să învingă în sezonul trecut pe FCM Alexandria. Poate nimeni nu s-a așteptat la momentul acela, în etapa cu numărul 3, când Alexandria încă era în cursa pentru primul loc în campionatul județean de fotbal. Unirea Brânceni a administrat prima înfrângere în etapa cu numărul 3, 1-0 la Brânceni, care a adus prima umbră de îndoială în privința potențialului la titlu al formației din Alexandria. Patru la zero s-au impus însă alexandrenii pe municipalul din Alexandria. Până acum nu am văzut un dezechilibru în privința capacităților fizice ale celor două echipe. E drept, mai este până în ultima parte a meciului. Mai sunt multe minute de jucat, însă până acum cei de la Unirea Brânceni, în ciuda faptului că nu fac antrenamente organizate, se țin bine pe picioare. Încă un galben văzut de un jucător din tabăra Brânceniului, cred că e vorba de Claudiu Vasile. Nu suntem însă siguri. Așteptăm lămuririle din partea crainicului stadionului. Vom afla cu exactitate, cu siguranță. Cartă născută pentru Vasile Claudiu de la Unirea Brânceni. Așa este, suntem confirmați de precizările crainicului. Claudiu Vasile vede și el galben, al patrulea avertisment în tabăra Unirii Brânceni. Și mai sunt aproximativ 30 de minute de joc din această partidă. Ilie face pressing acolo, vine și Pațe, până la urmă Popa reușește să recupereze, însă scapă balonul în afara suprafeței de joc. Florin Radu pune mingea jos, Brânceanu în partea stângă pentru Zamfir. Popa îl deposedează pe Zamfir. Lătea traversează terenul pentru a executa această fază fixă. Ionel Lătea. La colțul lung. Pleacă șutul acum. Cade un jucător de la Alexandria în careu. Jocul continuă. Lătea încă o dată. O tentativă de șut pe care încerca să o mai repare Florin Radu, nu a reușit nici el, pentru că a fost ridicat fanionul. Dragi prieteni, imediat vă povestim și drumul spre final al celor două formații. Aventura în această ediție a Cupei României
a început pentru cele două formații din etapa a cincea, ambele evoluând în primul eșalon fotbalistic al județului. Au intrat în competiția Cupei României din etapa cu numărul 5 în decembrie 2013. Au fost primele meciuri disputate de cele două formații în actuala ediție a Cupei României. Ionică deposedat acolo de Mitran și contraatac al alexandrenilor. Florin Radu, pasă pentru Zamfir, Fanionul este ridicat de la margine, fluieră și Robert Croitoru. Reușise să blocheze însă Florin Olteanu. Vă spuneam că totul a început pentru cele două formații în această ediție de Cupa României, etapa cu numărul 5 în decembrie 2013, atunci când Unirea Brâncene a reușit să se impună la Bragadiru în primul meci disputat. Galben pentru unul dintre jucătorii alexandrenilor. Zamfir pentru Marius David. Marius David, mă scuzați, jucătorul cu numărul 17. Așadar, după ce în etapa 5 au trecut de Avântul Bragadiru, 3-5 a fost scorul final după executarea loviturii de la 11 metri, 1-1 în primele 90 de minute între Avântul Bragadiru și Unirea Brânceni. Aventura a continuat apoi cu optimile de finală, acolo unde Unirea Brânceni a avut însă un adversar mult mai dificil decât Avântul Bragadiru, Astra Prosca, 0-0 după 90 de minute, 4-3 după executarea loviturilor de departajare. Au trecut apoi, au venit apoi faza sferturilor, acolo unde Unirea Brâncene a depășit una dintre revelațiile acestei ediții de Cupa României, Metalul Frăsinet, 1-3, iar în semifinale au depășit cu 2-0 pe Pamimai Videle și iată acum astăzi la Roșiori, pe municipalul roșiorean, încercând să-și adjudece acest trofeu. Corner pentru FCM Alexandria, imediat ce jocul ne va permite vom prezenta și traseul alexandrenilor până în acest ultim act al fazei județene a Cupei României. Radu, Florin Radu, execută această lovitură de la colțul terenului, înalt, iese imperial Florin Olteanu. Nicio emoție pentru golkeeperul celor din Brânceni. Minge acum la Leven Celic. Și FCM Alexandria și-a început traseul în actuala ediție a Cupei României, tot de la etapa cu numărul 5, tot în decembrie 2013, atunci când alexandrenii s-au calificat fără însă a mai juca meciul, pentru că Flacăra Călinești, adversarul programat în acea etapa a 5-a a Cupei României, nu s-a prezentat, a fost un 0-3 prin neprezentare, așadar pentru FCM Alexandria, urmând ca în faza următoare, în optim, să treacă triumfal de Voința Saelele, 1-7 în deplasare la Saelele a fost în optimile Cupei României pentru alexandreni. Au urmat apoi sferturile de finală, unde alexandrenii au dat lovitura, eliminând pe Sporting Roșiori de Vede, campioana în titlu a județului și deținătoarea trofeului Cupei României faza județeană, 1-1 după 90 de minute, 4-6 după executarea loviturilor de la 11 metri și FCM Alexandria a mers apoi în semifinale, acolo unde a întâlnit Udineze Oda Clococeu, pe care a surclasat-o cu 3-0. Acesta a fost drumul alexandrenilor până la această fază, găzduită de municipalul roșiorean. Unul dintre jucătorii lui FCM, întinși pe gazon. Minutul 22. Foarte
Aruncă de la margine jucătorii de la Brânceni. Au recuperat însă foarte repede alexandrenii. Da, posibilitatea de contraatac acum, Mitran. Mitran trece ca prin brânză, prin liniile celor de la Brânceni. Leo Brânceanu în dreapta pentru Mitran. A greșit însă această pasă. Faniolul a fost imediat ridicat de la margine, poziție de afară din joc. Ilie încearcă să păstreze controlul asupra balonului, nu reușește. Brânceanu, Leo Brânceanu încearcă o dribling, mingea rămâne la FCM. David schimbă direcția de joc. Mitran pentru Parolea, centrare șutată din cădere. Out pentru Unirea Brânceni. Întins pe gazon, unul dintre jucătorii Brânceniului. Și o bine meritată acum pauză de hidratare. Jucătorii celor două formații încearcă să-și mai reîmprospăteze forțele. Ambele formații se află la finalul unui sezon epuizant, unul mai obositor poate ca niciodată în Liga 4-a, Telormâneană, o ediție de campionat județean cu mult, mult peste nivelul anilor trecuți, mult peste ceea ce se obișnuiește la eșalonul ligilor a 4-a. Unirea Brânceni încearcă acum să construiască pozițional. Vasile din prima pentru Pațe. Să-l vedem pe Pațe dacă reușește să controleze acest balon. Da, protejează, dar scapă balonul în afara suprafeței de joc și va fi out pentru Alexandria. Prează de Sculțu. Încearcă să țină de balon și... își ciupește serios un adversar, vede și el galbenul. Încă un galben. 5 după calculele noastre pentru Unirea Brânceni. Doar 3 de partea cealaltă pentru Alexandrin. Zero la zero în continuare și dacă nimic nu se schimbă, vom avea parte de penaltiuri, dar nu cred că vom avea parte de acest dezodământ. Totuși, David, șut în cross, nu a prins cadrul porții. Totuși, o prospețime fizică superioară a jucătorilor din Alexandria. Antrenamentele și pregătirea centralizată se cunoaște. Mai proaspeți, mai stabili pe picioare și mai vivaci pe teren. Ilie deviază bine pentru sprintul lui Răuță. Să-l vedem pe Răuță. Reușește să ia fața adversarului și e clar de galben. Robert Croitoru este de aceeași părere. Și mai avertizează un jucător de la FCM Alexandria, Daniel Lucan, aflăm imediat, să nu ne hazardăm, cred că este apărătorul Lucan. S-a lăsat păcălit Lucan de sprintul lui Răuță, în loc să-l conducă ușor-ușor, să-l taloneze către o zonă neutră a terenului, a încercat să-l atace decisiv și l-a agățat din spate, are viteză Răuță. Daniel Lucan a primit cartonaș galben.
Așa este, crainicul stadionului ne confirmă observațiile. Daniel Lucan, galben, al patrulea pentru FCM Alexandria. Se execută această lovitură liberă. Clement vede și el, Clement Pațe vede și el galbenul. Clement Pațe sau Răuță. Pațe cred că a fost cel care a executat. Da, și cred că Răuță este cel care a fost avertizat. Rămâne în continuare întins pe gazon jucătorul de la Alexandria. Se pare că este ceva destul de serios. Da, momente de întrerupere a jocului după cronometrul nostru în minutul 29. Am intrat deja în minutul 29, ne apropiem de ultimul sfert de oră al acestei partide. 0-0 în continuare între FCM Alexandria și Unirea Brânceni. Vor fi minute adiționale. Cu siguranță au fost destule întreruperi până acum. Lătea este jucătorul care s-a resimțit. Se va lua jocul Levent Celic pentru Lucan. Popa, fault la Florin Radu. Să verificăm dacă Popa are galben. Da, are galben și George Popa. Primește doar avertisment verbal din partea centralului Croitoru. Încearcă să păstreze pe cât posibil echilibrul centralul partidei. Florin Radu își face balonul prea lung. Popa, neatent și fără reacție la această fază, a avut norocul cu echipierul său, care a rezolvat de unul singur în doi timp această fază. Valentin Andrei a fost imperial, a fost providențial la această șarjă ofensivă a celor de la Alexandria. Continuă atacurile prin Marius David Alexandreni. David pentru Lătea, pleacă centrarea, vine și reține fără probleme Florin Olteanu. Minge de urmărire pentru Adrian Ilie, nicio problemă acolo pentru Alexandru Tudor să respingă din fața atacantului de la Brânceni, Cătălin Ionică. Încearcă să țină de balon cei de la Unirea Brânceni, au cam pierdut inițiativa în ultimele momente. Se vede, așa cum vă spuneam, prospețimea fizică superioară a alexandrenilor. Pasă simplă, greșită, parolea pentru Radu. Mai bine pregătiți fizic, dar fără o clar viziune superioară în joc, alexandrenii. Au irosit și ei câteva situații foarte bune, mult se putea scoate din unele situații. Mă rog, vă spuneam, suntem la final de sezon, acest lucru se simte. Mihaiță Gheorghe, Cătălin Ionică, pierde balonul și posibilitatea de contraatac pentru FCM. Mitran pentru Parolea, bicicleta lui Parolea, faultat Parolea. Au
Lovitură liberă periculoasă acum când am intrat în minutul 32 al partidei. FCM Alexandria așează zidul Croitoru, zid din 4. Radu, mingea a fost mișcată, n-a șutat rău. Ușor, ușor, minutele se scurg și vă spuneam, e posibil să vedem și lovituri de la 11 metri pentru stabilirea câștigătoarei, pentru stabilirea echipei care va continua aventura în această competiție a Cupei României, acolo unde câștigătoarea de astăzi va da piept cu echipe venite din eșalonul Ligii a treia. Lătea traversează terenul în diagonală și obține faultul. Aruncă banca Brâncenului în aer, decizia centralului, petrecută chiar sub ochii băncii de rezerve. Mogureanu, întins pe gazon, vă spuneam că joacă accidentat, Mogureanu a strâns din dinți și a intrat în teren, să vedem dacă este ceva serios sau va putea continua căpitanul celor de la Brânceni. Probabil că da. Olteanu acum, sunt doi jucători ai alexandrenilor care încearcă să incomodeze construcția Brânceniului. Până la urmă pleacă degajarea lui Olteanu, lung, îl minge la bătaie, Radu cu călcâiul frumos, dar ineficient, Pațe a încercat să trimită un lung de linie către Ilie. Pațe este întins pe gazon, e nevoie de câteva momente pentru a se ridica optarul Brânceniului. Marius Mitran pentru parole. Lătea interceptează însă foarte bine, cred că Ionică. Leo Brânceanu foarte bine a trimis printre, dar offside semnalizat de la margine, care pune capăt acestei incursiuni ofensive. Ieșit la margine, antrenorul Mircea Cristescu le-a cerut elevilor săi să apese pedala de accelerație, mai multă presiune, mai multă viteză și ritm de joc. Să vedem. Au pierdut inițiativa cei drept cei de la Unirea Brânceni, contează doar pe eventuale acțiuni de contraatac. Desculțu trece de doi jucători, a lipsit puțin să îl depășească și pe al treilea. Florin Radu, Popa îl talonează și reușește să-l deposedeze. Foarte bun jocul lui Popa astăzi. Desculțu se întoarce cu fața către poartă, vine însă din spate Parolea și îl deposedează. Marius Mitran. Pasă lungă pentru Radu, care reușește să câștige prin planul. S-a auzit fluierul arbitrului, cred că a fost și un fault în atac acolo, semnalizat de Robert Croitoru. Olteanu degajează acest balon, Ilie are prin planul de data asta, nu reușește însă să trimită eficient. Minge pentru Unirea Brânceni, George Popa și-a făcut datoria încă o dată pe partea lui,
a avut o misiune dificilă, cel puțin până acum, deloc ușor. Minutul 37, ne apropiem de finalul primelor 90 de minute, 0-0 în continuare. Leo Brânceanu pasă printre pentru Radu, intră în care Radu, Măgureanu intervine și arată Robert Croitoru colțul careului de 6 metri. Florin Radu rămâne întins pe gazon, o intervenție care ne lămurește de ce s-a forțat cu introducerea lui în teren, chiar dacă acuza o accidentare, un fundaș de mare, mare calitate. Pațe, pațe, moale, moale, foarte moale în acest joc, pațe. Au recuperat rapid alexandrenii. Greșește acolo Valentin Andrei, dar a dublat bine Măgureanu. Rezolvă situația Măgureanu. Pațe, să vedem dacă păstrează balonul în teren. Pațe, aleargă ca în reloare Clement Pațe. Nu au însă o bancă foarte generoasă cei de la Unirea Brânceni. Nu cred că Pațe ar mai fi fost păstrat în teren. Un jucător de calitate, dar care nu s-a regăsit deloc în această finală. Aruncă Alexandrini de la margine. Marius Mitran pentru Florin Radu. Luat tare de descolțul. Lovitură liberă pentru Fotbal Club Municipal Alexandria. Încă o dată sar scântei la duelurile directe. Lătea bate interesant această fază, se trage la poartă, a fost David, s-a blocat acolo și apoi reluarea a fost peste poartă. Momente de dominare ale alexandrenilor, rezistă însă foarte bine, temerari cei de la Unirea Brânceni. Ionica bubuie balonul. Am intrat după cronometrul nostru în ultimele 5 minute ale celor 90 regulamentare. 0-0 în continuare. Alexandria este mai proaspătă pe acest final de joc. Acest lucru este evident. Valentin Andrei se cere fault la intervenția asupra lui Popa, dar vine și rezolvă Măgureanu. Adrian Ilie a încercat să pivoteze acolo, foarte viclan pe lângă adversarul direct, însă nu a reușit să-l înșele. Marius David, lipit de tușă, caută centrul pentru Mitran. Excelentă intervenția lui Desculțu la Mitran, jocul continuă. Desculțu trece de un jucător, Desculțu dă drumul în dreapta la Ilie, nu este... Și este gol! Este gol, dragi prieteni, pentru Unirea Brânceni, Adrian Ilie, vârful de atac care a lipsit în atâtea meciuri Unirii Brânceni. Face turul de onoare acum, cred că a dat lovitura finală, lovitura decisivă pe contraatac. O echipă care și-a gestionat foarte bine până acum resursele, o echipă cu jucători tehnici, o echipă cu jucători de valoare, dar fără pregătire centralizată, a trebuit să se lase pe alocuri dominată de o echipă care beneficiază de cu totul și cu totul alte condiții de pregătire. O echipă pe care este aproape încă o dată să o învingă și să-i fure de data aceasta un trofeu.
Cupa României, faza județeană. Adrian Ilie, un vârf puternic, speculativ, care înscrie din nimic. Așa s-a întâmplat și acum, cu 5 minute, mai puțin de 5 minute, înaintea fluierului de final al centralului Robert Croitoru. Sunt de la Roșior pe municipalul Roșiorean, dragi prieteni, și Alexandria. FCM Alexandria este nevoită să reia încă o dată jocul pe acest final de partidă de la jumătatea terenului. Sunt o echipă însă cu jucători care pot răsturna sau pot egala foarte repede o astfel de situație. Avantajul este unul minim. Mai sunt puține minute de joc. Robert Croitoru se uită la ceas. Își verifică cronometrul. Vom avea și minute de prelungire. Au fost destule momente de întrerupere a partidei. George Popa. Vom avea un final incendiar de partidă. Totul a plecat, dragi prieteni, de la recuperarea de la mijlocul terenului a decarului Cătălin Desculțu, care a tras după el întreaga formație a alexandrenilor și a pasat apoi în dreapta, foarte inteligent, la Adrian Ilie. Am mai văzut acest scenariu. Îl vedem acum pe Alexandren prin Zamfir. Intră în careu Zamfir, intervine Volteanu. Mingea sare în careu. Încă o centrare prin spatele terenului. Fanionul este ridicat acum. Mingea va fi, cred că, pentru Unirea Brânceni. O echipă care aproape se specializează în câștigarea cupelor, deținătoarea cupei Telormanul, câștigătoarea surpriză a ediției trecute de cupa Telormanul, Unirea Brânceni, când nimeni nu credea că va reuși să se impună. A reușit să facă acest lucru în fața unor echipe mult, mult mai experimentate, care porneau în confruntarea directă ca favorite. Așa s-a întâmplat și astăzi. E drept că Unirea Brânceni mai avertizase pe FCM Alexandria că are potențial și capacitate de a o învinge. Un joc tactic excelent făcut de elevii lui Marian Botea, la câteva minute de a învinge încă o dată, la limită, e drept, pe FCM Municipal, Fotbal Club Municipal Alexandria. Nu au soluții alexandrenii, aleargă, cară mingea după ei, mai proaspeți fizic și atât. Zamfir, intervenția lui Popa, excelentă, a fost și o talpă, cred că a lui Andrei Zamfir, contează mai puțin, nu au apărut accidentări. Cred că sunt doar 2 minute de prelungire. Se pregătește o schimbare și la Unirea Brânceni pentru ultimele secvențe. Ionuț Mitală, venit de la Udineze, Uda Clocociov, vedeta al Dunării Zimnicea, este introdusă în teren pentru a sărbători câștigarea unui trofeu al echipei sale, Unirea Brânceni. Clement Pațe părăsește terenul. A muncit Pațe, n-a reușit prea multe, un jucător de valoare. Așteaptă la margine Mitală. Nu se grăbește Clement. Nu cred că trage de timp. Așa a reacționat pe toată durata partidei. Ilie încă o dată pleacă în cursă. Celicher a ieșit din poartă. Primește acum de la un coechipier. Nu sunt probleme acolo. Pressing cu un singur jucător este foarte greu să dea roade. Mitală la prima atingere de balon, acordă out pentru FCM Alexandria. Lucan urcat și el în sprijinul atacului, scapă Marius David. David caută centrul și un cap al lui Marian Botea. Andrei Zamfir aruncă de la margine. Sunt ultimele secvențe ale partidei. Contând pentru finala Cupei României, Unirea Brânceni conduce cu 1-0 prin golul lui Adrian Ilie.
un vârf de atac care a lipsit atât în această ediție de campionat. A putut să onoreze puține meciuri. A jucat practic fără un vârf propriu-zis formația lui Marian Botea. O echipă construită practic din nimic, o echipă renăscută din cenușă, din anonimat. În ultimul an a oferit momente de fotbal autentic, momente care au bucurat iubitorii fotbalului. Celic își părăsește și el poarta, Florin Radu va executa. Cred că este ultima fază. Cred că este ultima fază, se aruncă mingea în careu, cap acolo, intervine Olteanu și parola pune punct final acestui meci. Nu s-a auzit încă florul Robert Croitoru, dar cred că totul s-a terminat. Mai operează o schimbare Marian Botea, îl va arunca în luptă și pe Gabi Târnăcop, tânărul Gabi Târnăcop introdus pentru a mai trece momentele, pentru a mai trece secundele, pentru a mai câștiga timp. Sunt deja 3 minute scurse. Florin Olteanu, intervenții salvatoare în câteva rânduri în această partidă. Este marcatorul golului, Ilie, Adrian Ilie, omul care își va lega probabil numele de această victorie care se produce acum. Unirea Brânceni câștigătoarea Cupei României, faza județeană 2014, după ce s-au încoronat și în Cupa Telormanul elevii lui Marian Botea. Sărbătoresc acum pe teren o echipă, vă spuneam, care a oferit iubitorilor de fotbal din Telorman momente de bună, bună calitate. O echipă care merită urmărită și în sezonul următor. Hora victoriei pentru Unirea Brânceni pe stadionul municipal din Roșiori de Vede. Noi ne pregătim pentru meciul de baraj. Rămâneți cu Media Sud.